Bună dimineața cu iubire, dragilor! Numele meu este Daniela și am participat în retreatul de abundență alături de Izabela și Eli și multe femei dragi și deschise și vreau să vă spun ce înseamnă abundența pentru mine și ce am redescoperit în acest retreat minunat. Am descoperit că abundența pentru mine înseamnă iubirea și dorința de viață ce le-am pierdut de ceva timp în urmă și am reușit să le redescoper alături de femeile dragi din acest retreat. Mă bucur nespus că mi-am dat voie să particip la acest retreat, care este al doilea retreat pentru mine. Am participat și în retreatul din septembrie, tot alături de aceste femei minunate și mă bucur nespus că le-am descoperit și aș vrea să țin legătura cu ele, pentru că e minunat să ai parte de oameni ce te susțin, ce te înțeleg și ce ți arată iubire, de care ai cea mai mare nevoie. Vă mulțumesc și ne vedem în următorul retreat.